Pentru Iță, care este la suferință, merge. Pentru copilul Iță. Auzi, Iță! O după foaie și furtună, va veni și vreme bună, o după foaie și furtună, vai, va veni și vreme bună, haide-i-ță, hai acasă, o să ne trăiască mama noastră. Da, haide-ți-ă, hai acasă. De la mama lui, Troița. De la Șuița, Petrița, de la mama. De la Deasia să foc. De la Coriciu, pentru Damu Dialu. De la Germania numărul 9. Trească Coscu. Mondiali. Oz de la Recia. Și Blajul, Pășelul. De la Deasă este bună. De la Himi, pentru Vălui. Am mi bani gândam. Pentru Iță! Pentru Iță, care e la suferință acolo. Pentru sora lui Maria. Pentru Lina. Joana. Și Joana, alele tale. De la mea nu te lăsa, măi. Acolițiu de la Paris. Pentru băieții de la Cinco Soa. Din partea lui Fane. Un special pentru Iță. Pentru ginele lui Maria. Și pentru damnul de la Polonia. Să trăiască 1000 de ani. Pentru Culai de la Germania, care nu este lângă noi. Pentru Trenuț. Petre. Un special pentru Dănuț. Pentru Lila Nașa. Pentru Remus. Pentru socul Tonicu. Pentru Anton, spatele la socul. Pentru toată Coriciu. Pentru Nicolae. Pentru Nicolae, vorbitor și copilul lui. Pentru Emil, nepotul tău. Un special pentru vagabondul, pentru Torica. De la Pane a primit fără număr, mulțumim. Merge! De la Dănuț, pentru Iță. Remajor. Un special pentru Curnatul. Pentru Iță. Remajor. Am ridicat fetele, vai da lume, când te mușcă șaptele, vai. Am ridicat fetele, vai da lume, când te mușcă șaptele, vai. Doar-ți fetele, când așa la învăța mai mare. Păduiță de la Germania, de la suferință. Pentru cunații lui, pentru Dănuț și Nicu. Auziță! Luați fetele pe camera. Când așa la învăța mai va. Hai de noi!
Acordionul. Colegio de la Paris. Așa ne dă-ne. Păduițea. Tot Păduițea de la toți nepoții lui. De la Luci Emanuel. Și de la el mai mic. De la Rolex. De la Rolex. De la nepoți Păduițea. Totodată din partea Monașa, pentru frații ei, pentru Damo, pentru colai care nu sunt prezenți, așa spune așa. Din partea Lucinere, un special tot pentru Iță. Așa-ne. O din alții lumea așa-ne, bai de-a lumea. Văd șmecherii de la Recea, spune Coreci. Văd Ionuț Mafioto. Al din ar fi lumea așa, bai de-a lumea.